încetat. Cine oare se compară, Doamne, cu puterea Ta? Tu ești Domnul vieții mele, Tu ești mântuirea mea. Laudă, cinste, onoare Mielul Lui ce-a înviat. Noi aducem închinare numelui glorificat. Laudă, cinste, onoare Mielul Lui ce stă pe tron. Noi aducem închinare, doar pe El îl înălțăm. Îngerii și heruvimii fredonează toți în cor. El e vrednic de mărire, doar El e biruitor. Peste moarte ai călcat, Doamne, cu puterea Ta. Tu ești Domnul vieții mele, Tu ești mântuirea mea. Laudă, cinste, onoare Mielul Lui ce-a înviat. Noi aducem închinare numelui glorificat. Laudă, cinste, onoare Mielul Lui ce stă pe tron. Noi aducem închinare, doar pe El îl înălțăm. Peste moarte ai călcat, Doamne, cu puterea Ta. Tu ești Domnul vieții mele, Tu ești mântuirea mea. Laudă, cinste, onoare Mielul Lui ce-a înviat. Noi aducem închinare numelui glorificat. Laudă, cinste, onoare Mielul Lui ce stă pe tron. Noi aducem închinare, doar pe El îl înălțăm. Noi aducem închinare, doar pe El îl înălțăm. Numai Lui să fie adusă slava, cinstea, gloria și onoarea în veci de veci. Amin. Haideți să deschidem cuvântul Domnului în Faptele Apostolilor, în capitolul 4, de unde vom citi în dimineața aceasta câteva versete, începând cu versetul 32 până la versetul 37. Faptele Apostolilor, capitolul 4, de la versetul 32. Și înainte de a citi cuvântul lui Dumnezeu, haideți să spunem: Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, cum în cer, așa și pe pământ. Pâinea cea de toate zilele, astăzi, noastre, precum și noi iertăm greșelile noastre. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Căci a Ta este împărăția. Începem citirea, Fapte, capitolul 4, versetul 32. Dacă mai există vreun telefon mobil pornit, opriți-l. Mulțimea celor ce crezuseră era o inimă și un suflet. Niciunul nu zicea că averile sunt ale lui, ci aveau toate de obște. Apostolii mărturiseau cu multă putere despre învierea Domnului Isus și un mare har era peste toți. Căci nu era niciunul printre ei care să ducă lipsă. Toți cei ce aveau ogoare sau case le vindeau, aduceau prețul lucrurilor vândute și îl puneau la picioarele apostolilor. Apoi se împărțea fiecăruia după cum avea nevoie. Iosif, numit de apostol, și Barnaba, adică în tălmăcire fiul mângâierii, un levit de neam din Cipru, a vândut un ogor pe care l-avea, a adus banii și a pus la picioarele apostolilor. Amin. Reocupăm locurile. Și în această dimineață, fără prea multe introduceri, trebuie să răspundem la o întrebare simplă: ce vrea Dumnezeu de la biserica noastră? Ce vrea Dumnezeu de la biserica noastră? Nu știu ce vrea Dumnezeu de la celelalte biserici, pentru că fiecare păstor va da socoteală pentru biserica pe care o are, pentru că Hristos scrie bisericilor din Apocalipsa separat
fiecare păstor în parte. Îngerii bisericii din, uite ce am cu biserica voastră. Uite ce am cu biserica cealaltă, uite ce am cu biserica cealaltă și dacă ați băgat de seamă, nu prea erau aceleași lucruri. Pentru că sunt convins că există probleme specifice în fiecare biserică, dar eu știu, bazat pe cuvântul Dumnezeu, că sunt câteva lucruri generale pe care Dumnezeu le vrea pentru biserica noastră. Și asta ne privește pe toți. Deci urechile ciulite în dimineața aceasta și Duhul Dumnezeu să ne dea un duh de ascultare tuturor și de împlinire. Amin. Deci primul lucru pe care Dumnezeu îl vrea de la biserica noastră este că Dumnezeu vrea ca biserica noastră să fie unită. Amin. Cuvântul Dumnezeu spune foarte clar în versetul 32 că ei erau toți, mulțimea celor ce crezuse erau una. Era o mulțime de oameni ce crezuseră, dar erau o singură inimă și un singur suflet. O inimă și un suflet. Dragilor, haideți să ne întrebăm, punem întrebarea aceasta. Ce înseamnă o inimă și un suflet? Cine te înțelege pe tine cel mai bine? Cu cine te înțelegi tu cel mai bine? Să zicem soțul, soția, da? Pentru că normal ar fi așa. Dar vă pun o întrebare. Tot timpul vă înțelegeți bine? Da sau nu? Nu mințiți în casa Domnului. Spuneți adevărul. Deci cu soțul și cu soția ne înțelegem cel mai bine. Corect. Dar nu tot timpul. Nu tot timpul. Observați că nici ei nu s-au înțeles chiar bine, pentru că știu că în mintea dumneavoastră se naște întrebarea, dar cearta aia din Fapte 6 de care ne-ai vorbit data trecută, ce s-a întâmplat cu ea? Vreau să înțelegeți un lucru, că s-au certat, dar au trecut peste asta. Au trecut peste asta. Pentru că eu cred că o relație între doi oameni se bazează pe trecerea peste ceartă. Pentru că ea e inerentă. Punctele de vedere deosebite au de-a face cu cea mai intimă celulă socială. Suntem tot diferiți. Nu ne putem avea bine tot timpul. Dar putem să trecem peste ceartă. Putem să trecem peste duminica asta în care ne-am luat de gât aici în biserică. Pentru că se întâmplă să avem diferențe între noi. Dar vreau să înțelegeți că Dumnezeu ne cheamă să trecem peste. Și atunci suntem o inimă și un suflet. Pentru că nu cereți ca să nu ne certăm în biserică, să nu avem păreri diferite, din momentul ce acasă la voi toți păreți știu. Gândiți-vă că e greu să păstrezi pacea unde-s doi, soție. Și ce greu e să păstrezi pacea și unitatea unde-s 1000. Înțelegeți? Adică spune Domnul Iisus Hristos atât de frumos în Ioan 13, după ce le-a spălat picioarele, vă dau o poruncă nouă, să vă iubiți unii pe alții, așa cum v-am iubit eu. Așa să vă iubiți și voi unii pe alții. Și lumea va cunoaște că sunteți ucenicii mei dacă vă veți iubi unii pe alții. Nu dacă vă veți închina în vale sau în deal, sau așa, sau invers, cu chitară sau cu cădealniță. Lumea va cunoaște că sunteți ucenicii mei dacă vă veți iubi unii pe alții. Și cei care se iubesc unii pe alții se mai ceartă între ei, au păreri diferite, dar trec peste ele. Pentru că vreau să fac o diferență foarte clară între unire și unitate. Pentru că doi pui de găină, să zicem, legați de picioare, amândoi, unul de altul, aruncați peste sârma de întins hainele acasă. Sunt uniți, dar n-au unitate. Și ca să înțelegeți și mai bine ce vreau să spun, poți lega o mâță cu un câine, o pisică cu un câine, împreună. Îs uniți? Da. Foarte uniți. Dar n-au unitate. N-au unitate. Eu aș vrea nu ca să fim uniți din pricina acestor ziduri, ci să avem unitatea Duhului. Pentru că despre asta se vorbește în Biblie, unirea Duhului. Lui Dumnezeu îi place să fim uniți. Iată ce plăcut și ce dulce. Pentru cine? Pentru cine a scris? Cine a scris? Dumnezeu a scris lucrurile alea în Psalmul 133. Iată ce plăcut și ce dulce este să locuiască, frații, împreună.
Să fie împreună o inimă și un gând, pentru că unitatea include bucuriile și povara celuilalt. Pentru că noi când suntem în unitate, dacă suntem numai uniță, ce n-am făcut nimic, dacă suntem în unitate, când un frate de nostru plânge, toți trebuie să ne apucăm la bocit. În momentul în care uneia îi pare bine, slavă lui Dumnezeu și are o bucurie, toată biserica se bucură. Pentru că trebuie să înțelegem aceste lucruri. Dumnezeu ne vrea uniți pentru tocmai ca să putem avea acest feedback împreună, această empatie cu fratele nostru. Adică de la el să vină dragostea și noi să dăruim aceeași dragoste și atunci când el e supărat și pe mine trebuie să mă doară. Că dacă te doare o măsea, spune Biblia că dacă suferă un mădular, toate celelalte mădulare suferă. Când te-a lovit la un deget, parcă simți durerea până în creier, până jos, în talpa picioarele. De ce? Pentru că degetul e atașat de tine. Vreau să înțelegeți că orice creștin trebuie ca să își dorească unitatea și orice biserică în lucrurile esențiale. Adică noi trebuie ca să fim uniți aici în lucrurile esențiale. Iisus Hristos e Domnul. Credem în Sfânta Treime. Credem că omul este mântuit prin credință. Credem că omul credincios trebuie să se boteze la maturitate. Credem în nașterea din nou. Credem că Iisus Hristos va veni în curând și vom pleca de pe pământul acesta. Credem asta și în astea rămânem uniți. Dar în momentul în care suntem mulți, există și diversitate, pentru că unii vin de la baptiști, unii vin de la penticostali vechi, unii vin de la penticostali mai noi, alții vin de la ortodoxi în locul acesta, alții vin de la catolici, alții vin de la reformați și anumite păreri sunt diferite, dar alea nu sunt importante și pe astea trebuie să trecem cu dragoste, că dacă ne apucăm, zice Sfântul Apostol Pavel, nu mă apucați la bătaie cu privire la problemele îndoielnice, acelea care nu sunt atât de importante, pentru că zice, diavolul vi le va scoate în față și tot pe acelea veți face și biserica nu va mai propăși. Biserica noastră a mers înainte tocmai pentru că am trecut peste diferențele acestea care nu erau mântuitoare. Am zis, tu crezi așa, eu cred așa, slavă lui Iisus Hristos, este foarte bine. Dacă noi credem în Domnul nostru Iisus Hristos, mergem împreună și Dumnezeu ne va da propășire. Unitatea trebuie să fie marca noastră. Au rușii, că numai rușii pot avea povești din astea, au rușii o poveste cu niște catâri, vreo 7 catâri. Catârii n-aveau treabă, se bucurau, la un moment dat au apărut lupi în jurul lor. Și asta, cei care ți-au avut catâri, este o lege, nu te pun să stai în spatele lor, niște lovituri nimicitoare au, deci cu amândouă copitele odată. Asta e felul lor de a se apăra a catârilor. Și când au văzut, au simțit lupii în jurul lor, au început să dea puternic din spate, lovituri puternice. Așa s-au lovit catârii între ei, că toți erau, lupii se uitau, cum toți erau șchiopi. Altul primise un catâr, o lovitură zdravănă în ceafă, erau toți bătuți. Și lupii s-au depărtat ca să vadă spectacolul, cum să bat catârii ăștia. Aruncau, la care au zis catârul unul, stai că nu-i bine, hai să facem un cerc și ne punem cap la cap fiecare și cercul ăsta stăm tot cu picioarele afară, în exterior și lovim puternic. Să nu ne lovim în cap ca proști unul pe altul. Ați înțeles ideea? S-au pus cap lângă cap, ori format o unitate din această zdravănă și ori dat cu picioarele când ori veni lupii. Problema catârilor acestora, catâri mari, care conduc tot felul de culte, este faptul că, o să vedeți unde ajung imediat, și asta e valabil până la nivelul de jos. Dacă noi ne-am unit puțin la minte, dacă am avea un dram de cap, să punem cap lângă cap, să zicem, dușmanul nostru e lupul, și ăla ne mănâncă pe toți. Noi nu mai avem niciun fel de logică. Dăm în ăla că nu-i de nos, dăm în celălalt, pognim pe frații noștri și catârii se lovesc între ei. Noi nu avem de luptat împotriva cărnii și altor catâri. Noi avem de luptat împotriva diavolului. Pentru că nu o să înțeleagă nimeni, pentru că atâta timp cât noi o să ne batem pe biserici, popii cu pastorii, pastorii între ei, bisericile între ele, până noi o să ne lovim unii pe alții, între timp Satana tot ia pe câte unul, îl duce pe celălalt, că oricum l-am pălit noi. E lovit de noi. Satana nici nu prea are treabă că numai să-l ducă și să-l mănânce, lupul. Că oricum e lovit de frați. E lovit de frați catâri. Pentru că vreau să mă duc cu paralela rusească până la capăt. Toți suntem catâri. Toți. Fiecare dintre noi spune, Domnule, așa cum zic eu, așa trebuie să fie bun. Dar în momentul în care vine lupul, gata, oprește-te!
Pune capul lângă capul celuilalt. Mintea, folosiți-vă mintea. Nu vă mai loviți între voi. Că-l facem pe Satana să șomeze. Ne împușcăm singuri. Am dreptate. Unitatea înseamnă mai mult de a fi aici. Unitatea înseamnă a fi aici. Al doilea lucru pe care îl vrea Dumnezeu pentru biserica noastră este că Dumnezeu vrea ca biserica noastră să fie jertfitoare. Vă rog să mergeți mai departe cu versetul, partea B. Versetul 32. Niciunul nu zicea că averile lui sunt ale lui, ci aveau toate de obște. Versetul 34. Căci nu era niciunul printre ei care să ducă lipsă. Vreau să înțelegeți un lucru foarte important. Aceasta a fost un caz specific bisericii din Ierusalim. Celelalte biserici nu s-au confruntat cu problema aceasta pentru că mereu trimiteau ajutoare sfinților din Ierusalim. De ce biserica din Ierusalim avea atâta nevoie de a fi ajutată încât au ajuns pocăiții din Ierusalim să-și vândă ogoarele, să-și vândă casele? Două lucruri sunt aici de ținut minte. Unu, persecuția începuse din Ioan capitolul 9. Mai țineți minte când Iisus Hristos vindecă un orb și orbul respectiv îi dat afară din sinagogă după aceea? Știți peste ce am trecut eu de atâtea ori? În 9:22, Ioan 9:22. Iudeii hotărâsere că dacă va mărturisi cineva că Iisus e Hristosul, să fie dat afară din sinagogă. Asta scrie în Ioan 9:22. Că dacă va mărturisi cineva că Iisus este Hristosul, să fie dat afară din sinagogă. Asta se numea excomunicare. Și acum ascultați legea evrească. Niciun evreu patron nu mai angaja un muncitor excomunicat. Pentru că omul trebuia să aibă o legătură cu templu, cu sinagoga clară, definitivă. Și în momentul în care el era excomunicat, nimeni n-a angajat un asemenea om. El era deja muritor de foame. Deci, au început să apară muritorii de foame încă de pe vremea când Iisus Hristos era viu în Ierusalim. Pentru că aceste lucruri s-au întâmplat acolo. Problema e clară, simplă. Nu-i mai angajat nimeni. De ce? Crezi în Hristos? Nu, aici să stai. Și nu aveai social? Nu aveai ajutor de la stat? După aceea au venit la Paști, când Hristos a fost răstignit, au venit zeci de mii, sute de mii, poate, de evrei din toată lumea să se închine. În momentul în care ei s-au pocăit, s-au întors la Dumnezeu, ei n-au mai putut pleca înapoi, pentru că oricum i-ar fi ucis. Au rămas în biserică. Și atunci vorbeam despre această repartiție. Spunea probabil Petru: măi, Ghiță, câți oameni poți duce acasă? 10. Tu, că ești mai bogat, 14. Tu, 6, că e sărac. Bun. Și am mâncat cu toții de acolo. Au mâncat de la Ghiță, de la Ioan, de la Floarea și au mâncat tot acolo. Ei, n-aveau din ce să trăiască. Ei, bun, la un moment dat s-a terminat la Ghiță mâncarea. Și atunci ori vândut vaca. Atunci, dacă nu mai avea o vacă, o trebuie să vândă și grajdul. Și când nu mai a avut grajdul, trebuie să vândă și ogorul, că oricum nu mai avea pentru ce. Pentru că frații trebuiau să mănânce la el acasă. Acest, să zicem, comunism, acest socialism utopic de la Afalansul, de la Scăini, a fost totuși trecător. Nu a avut o permanență lucrul acesta. Dar rămâne ceva, rămâne jertfa. Rămâne dăruirea. Pentru că atunci când suferă un frate sau o soră de-a noastră, toți trebuie să suferim. Nici unul dintre ei nu ziceau că ele, casele lor, în Biblie nu zis că n-aveau case, nici măcar că erau lor. Erau a lor casele, aveau cefeu pe ele. Dar ei ziceau cu cefeu în mână. Biblia nu elimină proprietatea. Cu cefeu în mână, nu e a mea, e lui Dumnezeu. Că dacă Dumnezeu nu-mi dădea sănătate, n-aveam cefeu. Dacă eram într-un cărucior, n-aveam cefeul ăsta. E al lui Dumnezeu. Dacă Dumnezeu nu mă lăsa, dacă Dumnezeu nu o ținea, casa mea. Că doar ce trebuie Dumnezeu? Un fulger. Poc! Nu mai rămâne din ani ca la vama veche. Adică trebuie să înțelegem că totul e al Lui până la urmă și că nu vom pleca cu ele. Nimic nu vom duce. Săraci lumea aceasta o vom părăsi eu. Dăruiți. Fiți oameni, mai ferice să dai, spune Biblia. Cel mai rău lucru din lumea asta e, ascultați-mă, și mai dureros, e să primești. Chiar dacă zici că te lauzi, nu poți trăi o viață întreagă cu asta. Doar tu o să primești.
Și pe aceea când trebuie să dăruiești, tu nu ești la rând acolo. Eu n-am treabă cu asta. Nu știu dacă o să vă spun două lucruri foarte... Unul cred că vi l-am spus, unul nu. O să vă spun două întâmplări din istoria noastră ce înseamnă dăruirea. Frederic al III-lea, al Prusiei, au ajuns, era în război și nu mai aveau cu ce să întrețină armata. Pentru că probabil că ați văzut în filme sau ați citit în cărți că există un ordin, era, noi îl știm doar din al doilea război mondial, dar au fost mai vechi, Ordinul Crucii de Fier. De unde a apărut crucea aceasta de fier la gâtul ofițerilor nemți? De fapt, era o treabă de zeci de ani în față. O cruce de fier. Pe vremea lui Frederic al III-lea, nemai având aur și argint în trezorerie să întrețină armata, a venit și a spus în felul următor: cine aduce bijuteriile la rege, primește o cruce de fier în locul tuturor bijuteriilor pe care le are. Și pe spatele acelei cruci de fier scrie așa: am dat aur pentru fier. 1813. Am dat aur pentru fier. 1813. Așa scrie pe spatele acelor cruci la început. Așa scrie. Nu vă vine să credeți, doamnele bogate, prusacele, au dăruit toate bijuteriile lor și au venit o modă. Pentru că spuneau în felul următor: uite, domnule, care are la gât femeia respectivă crucea, aia de fier, de oțel simplu, asta înseamnă că și-o dat tot. Pentru rege. Pentru rege. Și așa mergeau toate și erau mândri că au putut să dea totul pentru regele lor. Nu mai aveau nimic. Vreau să vă spun că cine dăruiește, dă direct regelui. Și nu dai aur pentru fier, dai aur pentru rege. Vreau să înțelegeți că Dumnezeu vrea ca să aprecieze jertfa noastră. Și vrea ca într-un fel sau într-altul toți să fim purtători acelei cruci de fier. Al doilea lucru de care mi-am adus aminte este că cei care ați fost la Muzeul de Istoria României, veți vedea într-un loc de cinste pus acolo coroana lui Carol I. Nu știu dacă dumneavoastră știți, coroana aceasta are ceva special în ea. Ea a fost făcută după o schiță lui Teodor Aman în 1881. Și ea este întregime din oțel, dar din oțel dintr-un tun luat de la otomani în 1877. Coroana are 8 laturi și pe fiecare a fost făcută la atelierele armatei de către militari maestri în lucrarea aceasta. Este câte un mărgăritar, câte o nestemată, o piatră nestemată. Dar ceea ce este foarte interesant este faptul că regele Carol I, deși aveam aur destul și încă acum mai avem, n-a dorit o coroană de aur, ci o coroană care să amintească mereu de vitejia dorobanțelor de la 1877. Pentru că, de fapt, asta era pentru el mai important decât aurul. Am ajuns la concluzia că istoria consideră că nu aurul e cel mai important. Iată, v-am dat 2 cazuri în care oțelul e mai important decât aurul. Vreau să înțelegeți ceva. În momentul în care dăruiești, chiar și din puținul pe care îl ai, regele tău se simte binecuvântat. Când îi dai unui om sărac o vorbă bună, când ajuți pe cineva, când ridici pe cineva, când îi dai o bucată de pâine, când îl duci cu mașina la spital la Oradea, când vorbești cu un medic pentru el, în momentul respectiv nu lui ai făcut, ci lui Iisus ai făcut. Asta trebuie să înțelegeți. Biserica noastră trebuie să fie jertfitoare. Nu contează cât ne costă. Nu contează cât ne costă închinarea, nu contează, nimeni nu numără, nimeni nu socotește mirul de la Maria. Nimeni nu are voie să facă, numai Iuda au făcut-o. Nu contează cât ne costă închinarea, nu contează cât ne costă programele sociale. Noi știm un singur lucru, că biserica noastră trebuie să fie jertfitoare. Știți de ce aveți? 99,99% din biserica aceasta are mai mult decât are nevoie. Ascultați-mă. Știți de ce aveți atâta? Pentru că ați dăruit. Pentru că Dumnezeu o să vă dea mai mult ca să puteți da din belșug la alții.
Și nu o să duceți lipsă, că Dumnezeu vrea să... Pentru că pe cine le vede că distribuie frumos, Dumnezeu îi dă mai mult să aibă ce distribui. Dumnezeu își binecuvintează distribuitorii. Nimic nu e al nostru, totul este al Lui. Biserica trebuie să fie unită, Dumnezeu vrea ca biserica să fie jertfitoare. Al treilea lucru, Dumnezeu vrea ca biserica să fie agresivă. Dumnezeu vrea ca biserica să fie agresivă. Versetul 33, uitați agresivitatea. Apostolii mărturiseau cu multă putere. În limba greacă, cuvântul putere aici este puterea aceea pe care ți-o dă pumnul. Cu multă putere, acest dunamis, cu multă putere, cu multă îndrăzneală, cu multă agresivitate. Trebuie să înțelegeți că nu o duceau prea bine atunci. Pentru că biserica se confrunta deja cu opoziția. Vă mai aduceți aminte că înainte cu câteva versete, Petru și Ioan deja erau înhățați de câte mai mari preoților. Și ce le-au spus mai mari preoți? Băi, capul jos, mă! Nimeni nu mișcă! Nu vă mai prind că vorbiți de Iisus, să nu mai vorbiți despre Iisus. Trebuia să zică, când doriți dumneavoastră, șeful. Observați că abia au așteptat să plece și să spună, ascultă, noi nu ascultăm de voi. Noi vă dăm zeciuielile noastre la templu, la popi. Noi am fost oameni ai templului până acum. Noi am fost oameni care ne-am plătit la stat impozitele. Pruncii noștri s-au dus în armată când au trebuit. Bărbații noștri au lucrat, nu au furat. Dar în momentul în care voi ne spuneți să nu ne mai închinăm lui Iisus Hristos, asta nu ascultăm de voi. Și de asta nu ascultăm. Pentru că Iisus Hristos e Domn. Voi sunteți preoți, voi sunteți de la ANAF, voi sunteți, dar Iisus e Domnul. Și asta înseamnă agresivitate. Asta înseamnă să fii omul acela care să înțelegi că de fapt biserica nu e construcția unui cult religios. Biserica nu e construcția unui om. Biserica e construcția lui Hristos. Eu voi zidi biserica mea și porțile locuinței morților nu vor putea niciodată zdrobi. Spune cuvântul Dumnezeu și e o imagine extraordinar de frumoasă. Noi nu prea folosim imaginea asta din Matei 12. Cum poate intra cineva în casa unui om, zice, dacă nu leagă prima dată pe omul acela? Știți că asta e povestea cu diavolul? Știți că noi nu putem birui în teritoriul lui Satan până nu legăm pe diavolul? Știți că asta înseamnă agresivitate? Știți că asta înseamnă luptă și nici de cum să fugim? Bă, dracu, ne frică dintr-o dată, aveți grijă. Ucigă-l toca, nu-l ucide. Cuvântul lui Dumnezeu, spunea Adi de dimineață, nu e numai sănătate spirituală, e și sănătate fizică. Știți de ce sunteți mulți bolnavi? Pentru că nu mai aveți o relație cu Biblia. Punct! Pentru că cine citește în fiecare zi din cuvântul lui Dumnezeu are sănătate mentală. Nu stă în vârful patului și ia medicamente de depresie. Are sănătate fizică, are sănătate spirituală și nu se teme de diavol. Iisus Hristos a spus diavolului, scris, Satană! Înțelegeți? Va trebui ca să fim agresivi, va trebui ca să vorbim despre Dumnezeu cu oamenii, va trebui să le spunem oamenilor despre Dumnezeu. Există o putere a minunilor, au făcut minuni. Da, prin ei Dumnezeu făcea minuni mari. Ei știau că există o putere a minunilor, dar știau mai mult decât atât, că există o putere a cuvintelor, a cuvântului lui Dumnezeu. Și mai mult decât au folosit minunile, că minunile le folosim astăzi și mâine le-am uitat, dar cuvântul rămâne în veac. Spune cuvântul Dumnezeu în Romani, în capitolul 1, versetul 16, căci mie nu mi-e rușine de Evanghelia lui Iisus Hristos, care este puterea lui Dumnezeu pentru cine crede. Cuvântul acesta este puterea lui Dumnezeu. Dunamis, asta înseamnă agresivitate. Diavole, nu mi-este frică de tine. Am spus și data trecută, ce s-au ofticat oamenii când au auzit că folosim la botez, te lepezi de Satana. Bă, cum? S-au fricoșat. Pentru că de 2000 de ani românul încearcă să coabiteze cu diavolul. Cum zicea tata, pe Dumnezeu nu-l lovi, pe Satana nu-l huli, că nu știi a cui fi.
bătrânul. El avea un fel de non-combat. Pune-te bine cu toți, că nu să știe de cine ai nevoie. Că dacă nu-i fi șef în rai, poate în iad vei fi fochist. În iad. Un mare fochist. Acest non-combat cu diavolul a făcut ca să nu avem putere în biserici astăzi. Preoții și pastorii nu se luptă cu diavolul pentru oameni. Și noi normal intrăm în teritoriul lui și când te duci în teritoriul lui, tu tragi un om din teritoriul lui, crezi că diavolul lasă ușor? Crezi că diavolul lasă ușor? Biblia nu zice ca noi să stăm aici, ci să mergem acolo. Noi trebuie să fim în teritoriul lui. Acolo se duce lupta, spune cuvântul lui Dumnezeu. Și noi tăcem. Pentru cei care iubiți ketchup-ul, ați văzut că există ketchup-ul ăla serios. Heinz. Da? H-E-I-N-Z. De ce se zice Heinz? Pentru că era între timp un neamț care a emigrat în urmă cu vreo 100 de ani în America, și mai bine, Harry Heinz, neamț, dar s-a dus cu Dumnezeu în suflet și toată familia lui cu Dumnezeu. Toată familia lui cu Dumnezeu. A ajuns până la urmă să fie unul dintre cei mai mari oameni din industria alimentară americană. Pur și simplu sfătuia președinții în timpul războiului, mâncarea lui, tot ce putea să conserve pentru armată. Deci era și trecut în primii 11 oameni care au făcut ceva fantastic de mult pentru America. Omul acesta care se ruga împreună cu familia lui, unul dintre cei mai pocăiți oameni pe care a avut America vreodată. Vă vine să credeți că în urmă cu 100 și ceva de ani, la muncitorii lui, le plătea saună, îi trimitea muncitorii la saună, la fotbal. Îi trimitea, deci aveau concedii plătite de el în cele mai scumpe stațiuni din Statele Unite ale Americii. Așa avea grijă de muncitorii lui. Deci l-au jelit muncitorii când a murit omul acesta. L-au jelit sute și mii de oameni pe care avea. Dacă se năștea un copil la cineva, îi cumpăra tot rusou până la 18 ani. Tot ce avea nevoie. Atât de mult ținea la muncitorii lui. Și omul acesta, iubitor de Dumnezeu, într-o zi, se întâlnește cu un om în fața băncii și zice așa, vreau să spun ceva, te-am văzut cu mine la biserică. Zice, ai vorbit cuiva astăzi despre Dumnezeu? La care el a zis, nu, n-am vorbit. Și cel a zis, unde te duci acum? În bancă. Vorbește cu un om de Dumnezeu și Dumnezeu astăzi îți va da biruință. S-a dus și a vorbit cu primul om de la ghișeu. Domnule noastră, credeți în Dumnezeu. Și în momentul ăla, omul ăla s-a predat lui Dumnezeu. Știți ce a fost frumos? Că până la sfârșitul vieții, și asta era deja bătrân când a primit asta, 272 de oameni s-au întors prin el la Dumnezeu. Pentru că a avut curajul să se ducă dincolo. Că, eu am religia mea, în credința mea și parcă ne dăm înapoi. Nu. Ceea ce ai trebuie să împărtășești, să spui la alții. Deci când mâncați ketchup-ul ăla, deci să știți că a fost creat de unul dintre cei mai pocăiți oameni pe care am avut vreodată. Un om care a înțeles atât de importanța de a te duce dincolo, de a vorbi altora despre Dumnezeu. Iubiților, mă tot gândesc, este o întâmplare în fapt în capitolul 19, că a vorbit Pavel un lucru interesant. 3 luni de zile în sinagogă, în Efes. S-a dus acolo și a predicat 3 luni de zile în sinagogă la evrei. Și nu s-o pocăi niciun om. Aș fi zis, gata, n-are rost. Plec din oraș. Dar spune cuvântul Dumnezeu când a văzut că oamenii nu se pocăiesc, evreii, timp de 3 luni de zile în sinagogă. S-a dus în școală, s-a mutat din sinagogă în școală. Și a zis așa, acum în școala lui Tiran, că așa se numea omul acela Tiran, a stat 2 ani de zile. Și zice asta 2 ani de zile, pentru că a văzut că Dumnezeu îi dădea oameni în mână și oamenii se întorceau la Dumnezeu. Dacă vedem că metoda asta nu funcționează și cel mai greu e să vorbești cu Dumnezeu, despre Dumnezeu, oamenilor religioși. Ăștia sunt cei mai tari de cerbice. Și Pavel și-a dat seama că pierde vremea cu oamenii religioși în sinagogă. Nu-i nimic, că zice, mă duc în școală. În școală tot felul de lume pestriță. Dar oameni care încercau să-L caute pe Dumnezeu și Dumnezeu s-a lăsat găsit acolo în școala aceea. Ne-am pierdut de atâtea ori timpul, vremea, cu oameni care știau Biblie, toate celelalte lucruri. Dar eu de aici nu mă clintesc. Nu, rămâneți aici, zice Pavel.
rămâneți înțepeniți în sinagogă voi. Și s-a dus în școală. Căutați metode noi și veți vedea că Dumnezeu va binecuvânta aceste lucruri. Imaginea poate cea mai tulburătoare care poate să existe. O să vă duceți acasă să vă uitați pe net. Cu privire la biserica de astăzi. Am găsit-o zile acestea uitându-mă la gânditorul lui August Rodin. Rodin a fost, ce să vă spun, guru pentru Brâncuș al nostru. Unul din cei mai mari sculptori impresioniști francezi. Și el a creat gânditorul. O statuie mare, sculptată, un bronz adevărat făcut. Eu n-am știut până săptămâna trecută că de fapt gânditorul acesta lui Rodin a fost sculptat ca un ansamblu de fapt și gânditorul stă lângă poarta iadului și în spate așa se și numește normal sculptura toată, poarta iadului. Și acolo se arată cum oamenii intră în iad și el, gânditorul, în fața porții iadului, dar cu spatele la poarta iadului, și spunea Rodin că el, gânditorul acesta, simbolizează poezia, cultura, filozofia. Mă, frate, în spatele tău oamenii se duc și arătă cum îi împing în ea dragi cu furcă. Și voi faceți filozofie în biserică. Dacă Hristos, Domnul, dacă Duhul Sfânt a venit de la Tata și de la Fiul sau numai de la Tata. Dar nu mai contează. Contează că oamenii să aibă Duhul Sfânt. Că atâta vorbim de unde vine Duhul Sfânt, că nu mai avem. Atâta vorbim despre trenul acesta, că nu ne mai urcăm în el. Iubiților, facem filozofie și o dăm pe cultură și o cotim în stânga și în dreapta și stăm acolo gânditori în timp ce oamenii sunt împinși de demoniad, încet, încet, pe poartă. Lăsați gânditul. Apucați-vă de treabă, că tot gândiți de o grămadă de ani. Este vremea să-i spui unui om despre Dumnezeu. Începe cu cineva foarte aproape. Pentru că Dumnezeu vrea ca biserica noastră să fie unită, jertfitoare și agresivă. Ei, frate, hai să-ți povestești ceva. Hai să-ți povestești ceva. Și omul trebuie să știe când te apropii de el cam ce vrei. Vorbesc despre Iisus Hristos. Nu mă leacă. Nu mă leacă. Și ultimul lucru care vreau să închei în dimineața aceasta este că Dumnezeu vrea ca biserica să fie, deci hai să recapitulăm, repetiția m-am început, unită. 2. O zis partea asta, baticul vă frământă. N-auziți? M-a spus masca pe ureche, ce ați făcut? Deci Dumnezeu vrea ca biserica să fie unită, jertfitoare. 3, agresivă. 4, Dumnezeu vrea ca biserica să fie o macara. Aia care ridică. Uitați-vă la Barnaba, haideți să mergem mai departe, în versetul 36. Iosif, numit de apostol, și Barnaba, adică întâlmăcire, fiul mângâierii, un levit de neam din Cipru, am vândut un ogor pe care l-avea, a dus banii și a pus la picioarele apostolilor. Barnaba acesta, și o notă de subsol în istoria bisericii, că nu mai prea mai avem de-a face cu el decât foarte puțin. Dar observați că pentru Dumnezeu Barnaba e foarte important. Îl notează acolo unde scrie cum trebuie să fie o biserică. Îl dă exemplu exact acolo unde trebuie să spună cum trebuie să fie o biserică. Adică trebuie să fie oameni în biserica aceea care să semne pe Barnaba. Era din Cipru. Vă rog să fiți atenți. Cine ar trebui să-și vândă ogoarele? Cei din Ierusalim. Pentru ca să poată să dea mâncare la ceilalți. El nu era vizat că nu avea casă în Ierusalim. Era din Cipru. Dar și-au adus aminte că are un teren pe malul mării în Cipru. Și nu stea la masă, la ghiță în Ierusalim să spună am trebuit să mă ții că sunt oaspete la tine. Nu, o zis, stau la tine oaspete, dar am și o bucată de pământ în Cipru și nu o să mă mai duc niciodată la ea. Pentru că rămân aici să slujesc pe Dumnezeu. Nu era vizat. Al doilea lucru foarte important spune că un levit din Cipru, Barnaba era levit din Cipru. Știți ce îmi spune mie asta? Citiți Vechiul Testament. Leviții n-aveau decât o bucată mică de pământ. Atât aveau. Un ogoraș să spună niște roșii, să ceva, pentru că lor nu le dădea voie, că trebuia să slujească pe Dumnezeu. Le lăsa numai să aibă soțiile lor acasă. Ce trebuia acum? Ascultați-mă, n-avea pământ. Puțin avea. Dă la lui de tot. Din Cipru, pe malul mării.
Am zis, bravo Barnaba, de ce nu l-ai pus în punctul 1, pastore? În punctul 2, vă rog să mă iertați, unde era Biserica Jertfitoare. Nu rămâne ca Barnaba sponsorul. Nu rămâne în istorie ca Barnaba care și-a dat ogorul. Nu rămâne ca Barnaba cel care a făcut o dus banii și-a pus la picioarele apostolilor. Ci rămâne ca Barnaba, că ăsta e un nickname. Nu-l chema Barnaba, știți cum îl chema? Iosif, zice Biblia. Dar Bar înseamnă fiu și Nabas înseamnă mângâiere, ridicării. El e Macaraua, fiul ridicării, fiul mângâierii. Și el rămâne nu pentru că a dat ogorul în istoria Bibliei, ci rămâne pentru că știa să-i ridice pe frați. Și de oamenii aceștia are nevoie biserica noastră. Barnaba, macaralele lui Dumnezeu. Mă, e jos, te ridic acum. O mare nevoie ai de asta. Mare nevoie. Nu când e sus. Când e sus n-ai nevoie de nimeni. Nici nu vii la biserică. Dar când e jos, jos, te pui și pui telefonul în față și aștepți să te sune cineva să te ridici. Și tare dorți de frați. S-a observat științific că atunci când ești sănătos, nu ți dor tare de frați. Dacă nu ești într-o pijama spartă toată la spital, cu noptiera goală lângă tine, cu țânțarii care împing în plasa de la geam, dintr-o dată te apucă științifică de la Oxford, au spus specialiștii britanici, că atunci te apucă dorul de frață. Și atunci ai nevoie de Barnaba. Când ai căzut de pe cale, când lucrurile merg prost, când simți că ești la pământ, când diavolul a dat cu tine de pământ, de te-ai rupt, ai nevoie de Barnaba. Pentru că de obicei, și cine vine la tine primul? Terminatorii. Rănite, să nu mai suferi. Evrei 6. Cu nici o putință să mai fii tu vreodată iertat. Cei care au fost luminat, ai fost luat. Luminat, nu, hai să te împușcă atunci. Că oricum tu nu mai ai nicio șansă. N-are rost să mai vii pe la noi. Dumnezeu nu are nevoie de oamenii aceștia. Dumnezeu nu are nevoie de compactoare. Dumnezeu are nevoie de macarale. Oameni care să ridice, oameni care să spună o vorbă bună, să știe, să aibă o ureche ce ascultă. Dumnezeu vrea ca biserica noastră să fie unită, să fie, numai la voi mă uit, nu partea asta, jertfitoare, așa, să fie agresivă și să fie o macara, oamenii ridicării. Vreau să închei făcând apel la mintea dumneavoastră. Predicatorii fac apel la inima oamenilor în ultimele 5 minute ale predicii. Dar eu vă invit să gândim acum, toți 10 din biserică. Haideți să vedem ce oameni suntem fiecare dintre noi. Și amul trebuie să ne gândim doar. Aici nu vorbim de să plângem toți, ne spun ilustrații. Să zicem așa, haideți să aplicăm oamenilor aceleași standarde de loialitate pe care le aplicăm tuturor lucrurilor care le avem. Dacă, de exemplu, avea o casă, dar voi răspundeți toți odată, dacă avea, nu, hai să mergem la mașină. Dacă avea o mașină care să pornească, de exemplu, la a 15 cheie și câteodată pornește singură, altădată pornește împinsă de alții. Vă pun întrebarea aceasta. Ar fi o mașină de încredere? Ați avea încredere în ea? Nu. Dacă, de exemplu, te-ai duce și ai avea un poștaș pe stradă care să-ți aducă o pensie și o pensie să nu ți-o ducă, iar o pensie să-ți aducă o pensie, iar să nu ți-o ducă, poștașul ăla ar fi un poștaș de încredere. Avea încredere în el, da sau nu? Nu. Dacă avea un frigider care ar funcționa numai lunea, joia, făcând din pulpele alea de pui cucoți în interior, și să pornească și sâmbătă după miază o leacă. Frigiderul ăla ar fi un frigider de încredere, avea încredere în el. Ziceți, da sau nu? Dacă, de exemplu, fan curierul ți-ar aduce un pachet da și unul nu, ar fi din încredere firma? Cu ei niciodată. Dacă, hai să vedem ce să mai zicem acum. Dacă mergi la serviciu numai când ai chef, ai fi un angajat de încredere? Da sau nu?
Și la școală putem zice același lucru. Fi un școlar grozav, nu. Deci n-ar fi din credere. Dar dacă vii duminica a doua la biserică și a treia nu vii, și vii a patra sau numai când se dă cină sau nici atunci, de ce te-ar considera pe tine Dumnezeu un om din credere? Dacă tu dai afară frigiderul ăla, dacă tu nu mai lucrezi cu firma aia, dacă tu bați poștașul ăla care nu-ți mai aduce pensia totdeauna, de ce tu să ai alte standarde decât Dumnezeu? La minte, am dreptate sau nu am dreptate? Dacă Dumnezeu vede că te rogi astăzi, dar miercuri nu te mai ia, până joi, până săptămâna viitoare, până când ai o anumită problemă, crezi că Dumnezeu ar considera că tu ești un om de încredere, un creștin adevărat? Nu cred. Dacă dăruiești astăzi și mâine nu mai dăruiești, dacă spui că vii mâine să lucrezi și tu de fapt vii mâine, dar peste o săptămână nu mai dăm de tine, deși ai zis că vei veni totdeauna, de ce ai fi tu considerat un pocăit de încredere, mă? Că tu ai standardele tale. Ferească Dumnezeu să nu-ți facă cineva pe ție ceva așa la timp ca în armată. De ce? Dumnezeu vrea ca noi să ne maturizăm biserica aceasta. Noi suntem frumoși. Numai trebuie să ne facem oameni mari. Biserica noastră încă e în stadiu de copilărie. E frumoasă copilărie, dar e dureroasă dacă ține prea mult. Nimeni n-ar vrea un copil acasă să rămână tot timpul copil. Îl aștept să crească. Dumnezeu așteaptă ca noi să creștem. Și spune Pavel, în toate privințele, în unitate. Ziceți amin. În unitate am zis. Ziceți, unitate am zis. Biserica, Dumnezeu așteaptă ca noi să credem și fiecare. În jertfire, în agresivitate. Suntem agresivi, dar în parcare unii cu alții. Dumnezeu să mustre agresivitatea aceea. Satana să plece din parcarea bisericii noastre. Dumnezeu așteaptă ca biserica noastră să crească în ridicare și fiecare să fim un Barnaba. Fiecare dintre noi să fim un Barnaba. Mult nu putem face mult, dar Dumnezeu vrea să se folosească de noi. Spuneam celor de, nu mai știu, de joi sau marți, Adi, să vedeți, ne-a rugat, a fost bucurie la rugăciune, a venit George Dume, a fost o mare lucrare frumoasă, la un moment dat. Știți cu ce s-a sfârșit rugăciunea? Cu o vacă. Pentru că duminică seara a venit un tată aici pe parcare la noi și o plecat de aici, dar a vorbit cu mine 5 minute și a zis, domnul pastor, am 6 copii acasă. Nu am cerut în viața mea nimănui nimic. Ajutați-mă să-mi iau o vacă, să am lapte la copii. Zic, tu cu ce ai venit aici? Pe ce cu ocazii. Și cu ce pleci? Era noapte. Tot cu ocazie. Și ai venit atâția kilometri să ceri o vacă. Știți cum sunt reticent la asta? Că am mușcat-o de prea multe ori acum. Totuși Schweizer, de atâtea ori mor împușcat. A doua zi de dimineață am dat telefoane. Mi-a dat omul numărul, mi-a dat de casă, telefon, tot, și am început să sun în jurul lui, să văd cum îl cunosc oamenii. Și toată lumea a spus, pastore, ai o responsabilitate. Ai o responsabilitate foarte mare. Pentru că numai la tine o venit, nu a apelat la nimeni niciodată. Înseamnă că trebuie ajutat omul ăsta. Bun. Acum vă rog frumos să priviți minunea. Zice, vaca mi-a spus, unde e vaca? În Sătani. Și mi-a spus că la domnul Florin acasă. Și că o fătat un vițel belgian, mama franțuzoaică fiind. El știa tot despre vacă. Când e a doua zi de dimineață, după ce mi-am dat seama că trebuie ajutat omul, eu în viața mea, noi n-am avut vaci acasă. N-am trecut de găini, pirchiță, chestii genul ăsta. În momentul ăla am cuprins leșinul.
Zic, dar tu ai văzut vaca? Nu, zice. N-ai văzut vaca? Nu. Și eu să mă duc să duc banii acolo să cumpărăm vaca. Păi ce duci să vezi dacă e bună? Oh. Dar zic, tu nu te-ai dus. Și cu ce să-ți o duc? Spune să o ducă tot el în bani aceea, că n-am nici bicicletă. Bun, măi, oameni, stai că nu-i bine. Toată noaptea m-am chinuit luni spre marți. Dar cum să mă duc eu să mă ăsta cu vaca? Știți, eu sunt pastorul Pustan să văd vaca asta, ce cu ea, vițelul, o născut de 3 zile. Nu mă pricep de asta. Și atunci Dumnezeu lucrează prin frați. Am vorbit cu Maria, mari seara la rugăciune, am oprit pe toți, avem o problemă, se numește o vacă. Bun, nu știam cum o cheamă, Milca zice, bun, am botezat-o, gata, mergem mai departe. Să căutăm vaca, să o ducem și să... Mi-a spus, hai să-l sunăm, imediat aveam telefoane. Și acum vă rog frumos să vedeți cum se mișcau lucrurile. Duminică seara mă sună un frate, deci la jumate de oră, fraților, la jumate de oră după ce am vorbit cu omul acesta de vacă, mă sună un frate baptist, mă. Și vine și zice, fratele baptist, frate, uite, am pe inimă ceva, vreau să ajut o anumită lucrare de armă socială. Zic, vacă se numește lucrarea socială. Bine atunci, zice el, vacă să fie. Deja bani aveam, nu mai știam omul, la care ne-am adus aminte că avem un frate din biserică, Sitan, l-am sunat, o pleca să vadă, o venit cu un raport necruțător. Frate, extraordinar vaca. Mai trebuie să nască. Când am auzit, nu a născut. Nu, zice, asta o știu că a născut, dar bine mersi, acum urmează. A venit fratele Neluțu Flore și a zis, frate, o duc eu. Omul când i-a sunat, a pus mai multă groază până zice, frate, aveți grijă să nu nasc pe mașină, mă. Atât de fericit am fost cu o grămadă de oameni din biserică, ne-am unit și când ne-au trimis a doua zi o poză ca o aparat din ăla rău de telefon, vaca liniștită, am poză aici, am scopun pe Facebook. Deci atât de frumos o privitea copiii ăia și au zis, bă, eu vă alimentez de aici încolo. Și am zilele astea trebuie să nască. Asta, așa ar vrea să fie biserica. Pentru că am zis că doar să vrei un lucru și Dumnezeu rânduiește toate lucrurile. Și atunci când vorbim să mergi 100 și ceva de kilometri, poate mai puțin, dar să mergi cu 15 km pe oră, cu o dubă în care să duci o vacă ce nu știi când fată, pentru că avem nevoie de oameni nebuni. Pentru că nimeni nu are nevoie într-o biserică de oameni normali. Cu oamenii normali nu se face nimic, dar nebunii pentru Hristos fac totul. Nebunii pentru Hristos fac totul. Cine vrea să facă ceva, caută întotdeauna soluții. Cine nu vrea să facă ceva, caută scuză. Când i-a spus, vezi că duba ta nu e făcută să duci vaci, știi ce mi-a spus? Sparg 4 paleți și iau toate lemnele alea și le prind pe peretele dubei. Ca să stea liniștit acolo. Vreau soluții de la voi. Noi trebuie să fim oameni care să fim o oază de binecuvântare. Mă întâlnesc cu un domn de aici din Beiuș, fără să știu că e din Sitani. Lucrează aici mecanic. Ce domnul pastor, pe drum, ieri, alaltăieri, ați făcut o lucrare mare, zice. Toată localitatea vorbește că voi ca biserică ați cumpărat o vacă. Despre noi trebuie să vorbească bine, nu rău. Îmi veți spune că e un lucru mărunt, niște lapte la niște prunci. Da, dar prunci aceia sunt ale lui Dumnezeu. Sunt copiii lui Dumnezeu. Și vaca lui Dumnezeu și noi suntem ale lui Dumnezeu. Biserica noastră, asta vrea Dumnezeu de la biserica noastră. Haideți să ne ridicăm în picioare. Și ne rugăm ca Dumnezeu să fie acela care să facă din noi oameni uniți, oameni jertfitori, să facă Dumnezeu din noi oameni care să fim agresivi când e vorba de lucrarea lui Dumnezeu și oameni ca să ridicăm pe alții. Ne rugăm cu toții Domnului. Amin.
Aleluia! Aleluia! Dragilor, știți cum văd eu unitatea Duhului? Că m-am tot gândit în clipa aceasta, în clipele acestea. Așa văd unitatea Duhului. Un baptist este trimis de Duhul Dumnezeu să dăruiască niște bani. Niște ortodoxi se ocupă ca să rezolve problema acelei vaci despre care am vorbit. Niște pentecostali se roagă și unul ia o dubă și duce acasă. Asta se numește unitatea Duhului. Pentru că pământul ăsta are nevoie de noi de toți și câtă vreme vom fi catâri, ne vom lovi unii pe alții. Ne vom lovi unii pe alții. Noi avem o comoară mare și comoara noastră nu-i pe pământul acesta. Biserica are un păstor și păstorul cel mare a bisericii noastre nu-i pe pământul acesta, este Iisus Hristos Domnul. E a Lui biserica, de aceea haideți din toată inima să lăudăm pe El cu tot ceea ce avem. Noi n-avem aur pământesc, nici moșteniri ce se învechesc, dar mai bogați pe lume nu-s comoara noastră e Iisus. Dar mai bogați pe lume nu-s comoara noastră e Iisus. Noi n-avem scuturi și săgeți să apere ale noastre vieți, dar nu-i alt mers mai curajos, nădejdea noastră e Hristos. Dar nu-i alt mers mai curajos, nădejdea noastră e Hristos. Noi n-avem săbii de război și nici puteri lumești cu noi, dar nu-i tărie mai presus, puterea noastră e Iisus. Dar nu-i tărie mai presus, puterea noastră e Iisus. Noi n-avem nume lăudat, nici scaun înalt, nici loc bogat, dar nu-i alt chip mai luminos, mărirea noastră e Hristos. Dar nu-i alt chip mai luminos, mărirea noastră e Hristos. Și pentru tot ce am lucrat, mai bun, mai vrednic, mai curat, noi n-așteptăm niciun folos, răsplata noastră e Hristos. Noi n-așteptăm niciun folos, răsplata noastră e Hristos. Noi n-așteptăm niciun folos, răsplata noastră e Hristos. Slăvit să fie Domnul! Lui se cuvine toată slava, cinstea, gloria și onoarea în veci de veci. Închidem ochii. Dacă e cineva care vrea să se pocăiască astăzi, să vină aici în față să ne rugăm pentru el. Poate vine din păcatul cel greu, din întunericul cel mare, din durerea cea cruntă.
Astăzi Hristos îți promite mântuirea. Nu pleca de aici să nu te omoare vreo mașină și să pleci în iad. Nu lăsa să treacă clipa aceasta. Pentru tine e unica. Pune-te pe genunchi. Domnul să te binecuvinteze. Și pe tine. Domnul să te binecuvinteze. Nu lăsa să treacă clipa asta, prietene. Prietena mea dragă, ai un Dumnezeu care ți-a purtat de grijă până acum. De ani de zile îți poartă de grijă. De ani de zile îți dă binecuvântare după binecuvântare. E vremea să te întorci la Dumnezeu. Toate aceste lucruri le ai de la El. Mai ai 30 de secunde. Duhul lui Dumnezeu, stânga și dreapta, te poate convinge. Eu nu te pot convinge. Dacă simți că trebuie să pleci din scaunul acela, pleacă de acolo. Să nu lași ca diavolul să te alege cu lanțuri. Crede și te botează și vei fi mântuit. Fă un pas spre Dumnezeu. El îți iartă păcatele făcute cu voie sau fără voie, cu gând, cu vorbă și cu fapt. Mai ai 10 secunde. Și Duhul lui Dumnezeu spune că mai există har. Acum ori niciodată, române, acum ori niciodată nu-ți fie rușine. Cine se va rușina de mine, zice Domnul, mă voi rușina și eu de el. În fața Sfinților Îngeri, rugați-vă, Domnul-i bun. Slăvit să fie Domnul! Lăudați să fie Domnul! Eliberează-i, Doamne! Mântuiește-i, Doamne! Sfințește-i, Doamne! Aplaudați pe Domnul! E bun! E bun! Și încă o dată! Mai bun, mai vrednic, mai curat, noi n-așteptăm niciun folos. Răsplata noastră e Hristos. Noi n-așteptăm niciun folos. Răsplata noastră e Hristos. Noi n-așteptăm niciun folos. Răsplata noastră e Hristos. Slăvit să fie Domnul! Și bărbații, ca să fiți răsplătiți mai grozav astăzi, la ora 3 avem nevoie de voi ca să instalăm echipamentul de sonorizare. Surorile se vor ruga că Dumnezeu ascultă femeile în mod special. Se vor ruga ca să fie vremea bună. Bărbații vor munci. Dumnezeu să binecuvinteze România oriunde s-ar afla. Ne întâlnim pe masă la ora 17, botez și graduare. Ieșirile astea de aici. Așa, ieșiți.